La Neața suntem în căutare de mămici foarte sexy. Toate mămicile sunt foarte frumoase, dar alea care întorc capete prin mall-uri, pe la birou sau pe stradă, sunt cele pe care ne bazăm în perioada asta. Dacă ți-a spus că ești foarte sexy sau de curând ai întors multe capete sau cineva și-a rupt gâtul, nu ne deranjează. Te așteptăm pe neața.1.ro în secțiunea de mămici sexy. Suntem în legătură directă cu Olivia de la Iași. Bună dimineața! Bună, dragii mei! Cum te-ai trezit în dimineața asta, Olivia? Foarte bine, plină de energie și pregătită pentru o zi. În mod normal, la ce oră te trezești? Nu prea există un mod normal, pentru că o zi lucrez, o zi sunt acasă cu cel mic și atunci în dimineața, în ziua în care lucrez, mă trezesc undeva în jur de 7:20. Da, și în ziua cealaltă? Încerc să mai trag puțin de somn și atunci ne trezim undeva în jur de ora 9. Copilul tău este băiețel? Este băiețel. Cât are? Este Albert. Albert, cât are Albert? 1 an și 8 luni. Un an și 8 luni să-ți trăiască. Mulțumesc. Vreau să ne întoarcem un pic la fotografia pe care ne-ai trimis-o. Sunteți amândoi undeva la mare. Este marea noastră? Da, Năvodari. La Năvodari. Stațiune de tineret, Albert tineret, este normal. Zi-mi când a fost făcută poza. Când Albert avea 4 lunițe. Lunițe? Deci acum un an și 4. Am înțeles. Ești genul de mămică foarte grijulie, care este disperată de copil, sau ești una mai relaxată? Tind să cred că sunt o mămică relaxată, deși sunt situații care nu te pot lăsa foarte indiferentă, să zic așa. Am înțeles. O să înceapă... Dar nu am tendința să-l sufoc, să fiu mereu în preajma lui. Îl las să experimenteze. Să experimenteze acum, că la 14 ani o să intri în viața lui și nu o să-l mai lași. Bine, Olivia, știu că ne-am pregătit, știu că nu suntem vorbiți, dar aș vrea să te pun să ne faci o cafea la ibric. Crezi că te descurci? Da, de ce nu? Hai să vedem în câte secunde găsești ibricul, zahărul și cafeaua. Atenție, 3, 2, 1, start! Uite-mă că știe și televiziunea, a întors și camera. Să vii, că avem doi operatori mai lenți. Wow. Păi stai puțin, tu aveai... nu e corect, era ibricul acolo? Era ibricul acolo pentru că nu mi-am băut cafeaua în dimineața aceasta. Perfect, o bem împreună. Pune apă plată. Cu apă plată îmi place. Mie cu apă minerală nu-mi place. Bun. Ibric de ăsta roșu am avut și eu la garsoneră. Ce vorbești? Da, e clasic ibric. Și are și ceainic. Dar nu e un pic pognit în zona pe unde intră căldura, ca să zic așa? Are smalț un pic pognit, că dacă nu e un pic pognit, nu e bun. Are, deci e în regulă. Și cu smalțul, păi știi, deranjează pe mine că ultima dată când am pus pe cineva să ne facă o cafea la ibric, am trimis un coleg să o și aducă în platou. Dar acum până la Iași cred că face ceva. Ia uite, e punga nouă. Băi, ce bogăție. E nechezol? Râd numai, doamne. Nu știi, Olivia, ce ne... Câți ani ai, Olivia? 31, merg pe 32. Știe ce-i nechezolul. Hai că știe. Da. Nu te opri, eu sunt cu cronometru. Avem până acum 22 de secunde. Din ce era, doamnelor, nechezolul făcut? Din cicoare, din nouă. Trebuie să fiarbă apa, în primul rând, nu? Da, pui cafeaua abia când fierbe? Da, apoi pun cafeaua, lăs puțin să se infuzeze, după care e gata. Cafea infuzată, perfect. Mai întoarce un pic laptopul să se vadă și aragazul, te rog, mai bine. Sau, mă rog, ce ai tu acolo, plită aragaz, perfect. La ce altitudine e Iașiul de fierbe așa greu cafeaua, Răzvan? La deasupra mării? Da. Aproximativ, habar n-am. Da. În metri sau în mile? În mile. Marine. Mile. File. Olivia, ce faci astăzi? Ce program ai?
După ce ies cu voi, o să ies puțin la cumpărături. Super. O să mă întâlnesc cu moșul, pentru că am auzit că e foarte ocupat moș Neculae și atunci o să mă întâlnesc. Da. Să mă asigur că mâine seară ghetuțele lui Albert sunt pline. Da. După care o să, când ajung acasă, o să petrecem restul zilei împreună. Probabil o să ieșim afară, să ne jucăm. Am înțeles. Să știi că ai uitat un lucru foarte important. Spune-mi, te rog. După ce ți-am reparat Skype-ul de la distanță, ai promis că imediat ce intrăm în direct, vei zice că... Voi zice că... vi-l prezint pe Albert? Că sunt foarte deștept. Mă rog, never mind. Deci ești cel mai bun la reparat. Deci ești în Skype și de câte ori o să fie nevoie, o să te chem la Iași. Zeul Skype-ului, mi se spune aici în birou. Exact, zeul Skype-ului. Repar tot ce se bagă în priză și tot ce are suflet. Exact ce are nevoie o femeie la casa ei. Mulțumesc pentru reclamă, să rămână, pentru asta în Facebook. Te invit să pui cafeaua și după ce o lași să infuzeze, vezi să nu dea în foc. Da. Vom încheia, facem așa, eu îți arăt inelul, tu l-aduci pe Albert, ok? Perfect! Să nu dea cafea în foc. Du-te după Albert. Inelul vine la bijuterile Taylor, este făcut după o tehnică specială, se cheamă Mokume-game. Este o tehnică japoneză ce se folosește inclusiv la sabile de samurai. De ce? Pentru că aurul ăla din mijloc este foarte greu să fie lucrat așa. Avem perlă, avem un diamant. Și avem un sponsor interesant care vă așteaptă și pe site-ul de prezentare. Acolo există și un magazin online unde puteți face cumpărături. Nu uitați că în zona de cumpărături, dacă ajungeți la coșul de cumpărături și vă întreabă cineva de vreun cod de voucher de reducere, dacă scrieți în căsuța aceasta Neața cu TZ, aveți din stat 10% reducere. A venit Albert! Da? Da, aoleu. Cine sună? Păi vecinii, că au văzut că a pus de cafea. Poștașul. Păi da, că a sunat de două ori. Întotdeauna. Bravo. Mai vine poștașul la cafea din când în când? Nu, poștașul doar ne aduce corespondența, atât. Este Albert. Salut, Albert. Salut. Te pupăm, Albert. Să ai o zi frumoasă, să-ți aducă moș Nicolae exact ce trebuie, ai grijă cu ghetuțele. Că ale tale sunt mici, se umplu repede. Da. Dar avem multe. Ai văzut că a început să aplaude imediat ce zici ceva? Eu vreau să le iau un public la Neața. Să fie la Neața. Te pupăm, Olivia, ne ducem la rubrica Meteo. Da. Mulțumim. Bă, totul e în capul meu, trebuie doar să mă concentrez.